Dați urechea la fereastră și ascultați urarea noastră. Că de bine, că de rău a sosit și anul nou. Unul jură, unul fură, dacă treaba e sprijură și altul mai hoțăman, ap găina din gâtlean și mai dă un pumn în cap să-mi facă coscodați, ia mai mână. Ța, căprița ta, ța, căprița mea, ța, căprița de la munte, cu stelute albe în frunte. Ța, căprița ta, nu, ța, căprița ta, stai în sus și nu mai sta. Capra asta de vânzare? În vânzare. Cât îmi dai? 101 leu. Nu convine, mai bine o mor eu. Capra asta împunge? Nu punge. Văd că împunge. Capra asta mușcă? Nu. Văd că mușcă. Capra asta zvârle? Nu zvârle. Văd că zvârle. Capra asta are puric? N-are puric. Uite unde? Dă în cap. Vai de mine și de mine. Mare capra lângă mine și cuțitul nu-i la mine. Repede, să chemăm un doctor. Doctore, ești acasă? Acasă. Doctore, ești acasă? Doctor, ești acasă? Mi-a murit capra, că trebuia să o vând. Eu sunt doctorul Pandele, stomatele, bumerele.